Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. O problemă pe care o văd aici e ceva care blochează, ca un blocaj, ca un sacrificiu, da? Ca o pedeapsă. Magicianul avem, 2 de bâte, forța, o conexiune cu zodia leu, zodia gemeni, zodia fecioară. Deci parcă e o luptă aici care durează de foarte mult timp și acum văd că este un moment bun să găsești soluții. Ce mai văd aici este că te afli într-o perioadă, da, în care de mult timp poate întâmpini o provocare, poate are legătură cu un proiect pe care l-ai amânat, ceva foarte drag sufletului tău. Pentru alții discutăm despre o luptă într-o relație care la fel durează de ceva timp. Poate să fie o problemă legată de o relație la distanță sau pur și simplu este vorba despre o amânare în sine. Magicianul totuși spune că lucrurile încep să fie puse în practică, ceva aici se desfășoară în viața ta. Și văd și o bucurie. Ok, hai să vedem. Uite, avem spânzuratul în plan personal, o conexiune cu zodia Peșteri și un blocaj. Da? E un blocaj care are legătură cu ideea de casă, familie, poate are legătură și cu o prietenie. Pentru unii discutăm și despre cineva care pur și simplu se sacrifică la modul general. Apoi avem cavalerul de bâte. Foarte multă pasiune. O întâlnire romantică, o persoană care vine către tine cu viteza luminii, cineva care își dorește să comunicați mai mult. Sau un prieten care vine în salvare, da? Vine să te salvezi sau vine să te ajute. E cineva care e prompt. Da? Hai să vedem ce e cu spânzuratul ăsta. Ia să vedem. 4 de bâte, multe mesaje, multe mesaje. Avem așa, 4 de bâte, eremitul, faetonul, 5 de monede, 7 de monede. Parcă e un moment în care, nu știu, fie nu mai ai timp să te distrezi, fie e ca și cum s-a amânat o petrecere, o nuntă, o zi de naștere, ceva important. O călătorie avem aici, în legătură cu un sfârșit. Poate să fie și un moment în care, uite, poate ți-ai dat seama că vrei să stai foarte mult singur sau singură. Pentru alții poate să însemne și că ți-ai dat seama aici că o problemă a cuiva nu se poate rezolva. Fie este vorba despre o problemă de sănătate, fie o problemă financiară. Mai văd o legătură cu zodia fecioară, rac. Dar uite, avem nebunul și 2 de cupe. Cineva care e pregătit să acționeze diferit. Hai să vedem cavalerul de bâte ce spune. Opt de cupe. Uite, cineva care dă la spate o activitate, dă la spate ceva, amână ceva și vine către tine la o vreme de seară pentru unii. Mai văd aici o veste surprinzătoare care apare și care cu siguranță te pune pe gânduri. E un personaj aici mai stresat. 4 de cupe. Deci, ce văd aici în plan personal este cineva care e plictisit, obosit, cineva care nu e deschis în fața unei vești care apare. Asul de monede, o bucurie, o șansă care ți se oferă, un nou început. Totuși văd o persoană confuză, dar curajoasă în același timp. Mai văd și un personaj din viața ta care va fi pus aici în fața faptului împlinit.
Roata destinului în plan profesional sau în plan financiar. Deci ești într-o perioadă de schimbări financiare, profesionale. Poate să însemne și că ești norocos în această perioadă, poți să semnezi tot felul de contracte sau te poți asocia cu tot felul de oameni, poți întâlni oameni buni, frumoși, care să-ți aducă noroc, prosperitate, abundență. 3 de monede. Da? O bucurie mică, ce văd eu aici. Sau poate să fie o bucurie legată de un grup mai mic de oameni, reușești ceva legat de un examen sau sunt niște persoane în jurul tău care te pot ajuta să crești. Hai să vedem despre ce e vorba. Începem cu roata destinului. Da? Ce e cu schimbarea asta? Da? Ce e cu norocul ăsta? Uite, pajul de bâte are legătură, uite, cu faptul că tu ești foarte entuziasmat să faci această schimbare. Da? E ca și cum roata se întoarce în favoarea ta. Sau tu reușești să întorci ceva în favoarea ta prin faptul că dai dovadă de curaj. Mai vreau o carte. Soarele, o legătură cu zodia Leu. Soarele poate să însemne și bucurie, liniște, pace, un succes foarte mare, o bucurie foarte mare. Hai să vedem în continuare 3 de monede. Șase de monede, 2 de bâte. Bani, da, pe care îi primești, bani pe care îi dai. Poate să însemne și foarte mult curaj pe care îl ai aici. Dar în unele cazuri poate să însemne și o discuție pe care o vei avea, fie cu un coleg, fie cu o persoană dragă. Este o discuție care pleacă de la bani, da? De la sfera financiară. Ia să vedem, aici avem regina de bâte, puterea, 7 de bâte. Deci dacă ești femeie, uite, văd aici că e ca și cum îți cer drepturile, te poziționezi mai sus față de cineva, reușești să faci ceva important. 8 de spade, 5 de spade. E o nedreptate a cuiva. E vorba de un compromis aici, din care nu știu dacă cineva vrea să iasă. Și avem așa, 9 de monede, regina de monede. Eu tot cred aici că sunt niște discuții care pleacă de la bani în viitorul apropiat și discuțiile astea cumva te pot ajuta. Surpriza, asul de spade, pajul de spade. Wow! Surpriza are legătură cu o decizie surprinzătoare a unei persoane curioase sau unei persoane bârfitoare, îmi vine să spun. Deci e cineva care îi place să știe de toate, da? Persoana asta întreabă pe toată lumea. Da? E o hotărâre, da? Care se ia și fie hotărârea asta se ia în urma unei curiozități pe care cineva o are, fie în urma acestei decizii, da, tu ești mult mai curios, da, vrei să știi de ce e așa, de ce e invers, dar în foarte multe cazuri simt eu aici un nou început, o resetare, un nou mod de a acționa. Asul de spade. Cavalerul de cupe. O decizie în dragoste. Hopa! Ia uite, e cineva care e hotărât și vine către tine cu o cupă a iubirii, cu o propunere de suflet. Eu văd o persoană foarte hotărâtă. Uite, cavalerul de monede, 6 de bâte, deci persoana asta vine cu ceva concret, ceva palpabil. Pentru unii poate să însemne și o bucurie legată de muncă sau pentru alții poate să însemne și o bucurie care, uite, poate avea legătură și cu partea profesională. Cineva aici parcă vine cu inelul, vine cu dovadă. Hai să vedem pajul de spade. E o persoană foarte hotărâtă care întreabă ceva legat de sfera financiară pentru unii.
Dar în același timp văd o persoană puțin încăpățânată, care cumva tace și face. Împăratul și împărăteasa, ok, o legătură cu zodia Taur, balanță, berbec. Deci, dragilor, aici e o discuție de la egal la egal. Poate o surpriză pe care o ai în legătură cu un cuplu din jurul tău sau cupluri din care tu faci parte trece prin niște schimbări aici. E ca și cum sunt două companii, două firme, două oportunități, doi șefi, două persoane importante. Regina de spade, pajul de spade. Deci, uite, e o persoană cu inima frântă, da? Poate discutăm despre un rival, o rivală, da? Și regina asta de spade e foarte dură, e foarte sigură pe ea, e foarte stabilă. Pajul de monede. Simt eu că tot are legătură aici cu ceva diferit, da? Cu ceva nou. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta în legătură cu surpriza. Că e clar o decizie care se ia în urma unor vorbe pe care cineva le află. Surpriza are legătură așa. Noroc, nuntă și copil. Poate are legătură fie cu o relație în sine. Unii poate primiți o invitație, da, la o nuntă, un botez, ceva. Alții poate auziți de un cuplu din jurul vostru că urmează să devină părinți. Pentru alții poate să însemne și un nou cuplu care se formează și rămâneți surprinși de acest aspect, dar mai poate să însemne și o persoană curioasă care vrea să se apropie mai mult de tine și persoana aceasta își dorește ceva stabil, ceva concret cu tine, da? Chiar o eventuală familie. Iar în alte cazuri poate să însemne și faptul că aveți parte de un noroc în dragoste. Da? E ca și cum ești curios sau curioasă să afli ceva, afli și după aia rămâi extrem de surprins, da? De rezultat. Mai vreau o carte. Avem doctorul și inamicul. Deci e o persoană aici cam ca un inamic, da? Poate să fie o persoană ușor invidioasă în același timp. Avem îndrăgostitul și negocierea. Deci cineva care încearcă aici să negocieze cu tine. Și surpriza, uite, am întrebat în legătură cu ce? Avem dragoste și bani, hotărâre. Poate are legătură cu o hotărâre în legătură cu ceva ce tu iubești, ceva ce ție îți place. Pentru alții poate avea legătură cu o surpriză care vine din două părți. Da? Atât din punct de vedere emoțional cât și profesional. Da. Hai să vedem acum și un mesaj din partea unui oracol. N-am mai folosit de foarte mult timp acest oracol cu voi. Hai să vedem. Wow. Vis. Avem locuri. Ești confortabil așa cum ești. Îți dorești să experimentezi lucruri noi și alte perspective. Îți dorești să evadezi din prezentul care te constrânge. Avem aici. Deci e clar vorba despre un nou tărâm, un nou mod de a acționa. Iar apoi avem a zbura sau a cădea. Avem aici cifra 8, deci unii poate chiar sunteți într-o luptă, da? E ca și cum nu vă convine poziția în care sunteți, situația în care sunteți. Iar apoi avem cifra 4, da? A zbura sau a cădea. De ce anume trebuie să te eliberezi? Întreabă oracolul. Ai curajul să-ți asumi acest risc și să zbori singur?
De ce anume ai nevoie ca să te simți în putere? Întreabă oracolul. Deci sunt niște întrebări pe care tu ar trebui să le iei în considerare, pentru că e ca și cum vrei să zbori dintr-un loc în care te simți constrâns, nu te simți bine, nu ești în largul tău. Este despre a te elibera de ceva. Iar la bază avem 51, vindecare. Cartea vorbește despre a face pace cu trecutul prin iertare, să te vindeci și să devii un vindecător pentru ceilalți. E o vindecare psihică care se petrece odată ce te-ai confruntat, da, cu acea problemă, așa zice oracolul. Interesant. Vreau să văd un mesaj din partea tarotului meu. Avem așa, ești lăudat, ești onorat, deci o veste bună, da? O avansare, o coroană care se pune pe capul tău, cineva care îți dă cuvinte de laudă, de apreciere, dar avem aici și niște piedici și avem bucurie de departe. Deci poate să fie și faptul că cineva poate te felicită pentru felul în care ai ieșit dintr-un blocaj, te felicită pentru felul în care te-ai gândit să mergi în altă direcție. Avem o casă străină și noroc. Pentru unii simt că e un noroc legat de o femeie. Am întrebat totuși ce cu surpriză și avem un proces și judecată. Deci e clar aici o discuție rapidă, clarificatoare, care, uite, are legătură cu un drum lung, o persoană vicleană și noutăți plăcute. Deci poate e cineva aici de la distanță care nu are gânduri atât de bune legătură cu tine, da? Dar care până la urmă îți dă niște vești bune. E cineva care e ca și cum zice, bun, facem în acest fel, dar cine știe încotro mergem. Deci e o persoană mai sceptică aici. O pagubă, o pierdere, doar că paguba asta e cu noroc. Persoană plăcută, companie plăcută. Bani mulți și veste onorabilă. Deci e ceva de bine aici, dar are legătură cu un personaj care e ca și cum ar avea ceva împotriva ta, sau o persoană în general mai ciudată din fire. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă ai rezonat cu mesajele, nu uita să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, să-mi spui din ce țară mă urmărești și să-mi spui ce previziuni ai vrea să mai facem pe acest canal, da? Ce tipuri de citiri, poate de dragoste, poate despre partea financiară, da? Să-mi spuneți nelămuririle voastre, da? Ca să reușesc să mai fac citiri, da, și pentru sufletelele voastre. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că ați rămas alături de mine până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.